Salutare prieteni, aici cu voi este Odai cu Daniel și astăzi vom filma un clip de Brawl Stars. Vom încerca astăzi să-l pușăm pe Bull la 300 de trofee, pe Dynamite la 140 și dacă ne mai rămâne și timp, îl vom pușa pe Bull la tot 140. Și în total undeva vreo 3300 de trofee putem să facem. Deci, hai să începem. Așa, Bull la mine este de rang 14, mai trebuie doar 30 de trofee. Dynamite de rang 6 și Bo de 0 trofee. Deci, hai că avem de lucru. Hai să începem. Va trebui să ieșim 3 meciuri pe locul 1. Hai să încercăm. Va fi cam dificil, dar sperăm să se primească. Nu mă văr în acel Daryl, nici în acel Bull. Este prea... Are cu 150 viață mai multă. Dar mă voi duce pe acest chest. Și un singur sfat, dacă vedeți brawler pe genul hărți acestea, sau sunt hărți doar cu pietre, așa vă arăt în Friendly Game, ce fel de hărți să luați Bull. Harta aceasta este cam nepotrivită de Bull, dar vom încerca să-l creștem. Și acum vă voi face și o prezentare a clanului. Dacă doriți și aveți peste 1000 de trofee, din păcate m-a luat. Dacă doriți, acum vă arăt clanul. 28 trofee. Dacă doriți să intrați în acest clan, scrieți Ungen. Așa, să vă apară așa. Și trebuie să aveți peste 1000 de trofee ca să intrați în acest club. Mai sunt doar 19 locuri, așa că grăbiți-vă. Să vă arăt ce mapă de Bull e bună. La Showdown. Stați un pic, stați. Să-ți o găsesc. Nu ți minte precis care. Asta nu prea. Asta așa. Asta nu. Ia că această mapă este bună de Bull, mai ales când te duci aici în mijloc și printre pereții ăștia așa. Dar cea mai bună este aceea. Aici nu prea. Bull aici este bun doar în bușurile acestea. Și în rest nimic. Aici nu. Nici aici. Aici la fel nimic. Aici nimic. Bă, fac videoclip. Și această mapă tot este bună de Bull. Aceasta este cea mai bună mapă de Bull, deoarece în bușurile acestea Bull e cel mai bun în bușuri, pentru că el este de apropiere și nimeni nu va ști unde sunteți și puteți să veniți să-l luați prin surprindere. Cea mai bună fază cu Bull este luarea prin surprindere. Și să o vedem și pe ultima. Nu. Pe aceasta eu acum mă joc. Așa că... Deci, să-i dăm în continuare. Mai sunt doar 18 locuri. Vă rog, grăbiți-vă. Episodul ăsta îl filmez azi pe data de... Stați un pic că nu mi-amintesc data. Pe data de 29 decembrie, dar va fi postat pe data de 30 decembrie. Vă mai spun ceva. Codul Mădălin pe shop, că el când va face live-uri, va putea, câteodată mai dă și giveaway.
Adică poate să dea skin-uri, Brawl Pass-uri gratis și de acestea. El tot va face asta și de asta trebuie să aveți codul Madeleine pe shop. Deci, să începem. Este cam dificil, dar va fi totul cum trebuie. Uite un Max. Ce nu-mi plac mie Max și astea. Și vă rog să-mi scrieți în secțiunea de comentarii ce fel de jocuri ați dori să mai filmez. Sunt prea rapizi acest Max. E prea rapid. Și de asta nu-mi place mie ca Maxul ăsta. Maxul așa și așa parcă. Nu. Din păcate iarăși m-a luat pe locul 4 plus 5 trofee. Măcar plus 5 trofee. Dar să sperăm că totul va fi bine. Și îl vom putea crește. Dar dacă nu, îl pușăm doar pe Bull până la 300 de trofee. Și apoi, mâine pe Dynamite. Nu voi pune filmarea pe pauză. Nu voi opri filmarea, dar o voi pune pe pauză și va sta toată noaptea. Și îl vom continua pe Dynamite și apoi pe Bo. Deci ce ziceți? Este bine așa? Și vă rog cam să vă abonați la canal și la acest episod să strângem peste... Așa de început peste 500 de like-uri. Vă rog eu. Bă, pune pe showdown. Ce bă de aici? Eu nu vreau pe colet. Da, din păcate eu am și pe colet de Power 7 și pe Surge. Lipsește doar Gale și Lu. Iale, Edgar. Știi ceva? Du-te aici. Nu vreau să joc cu nimeni. Eu acum fac un episod. Așa că vreau să-l pușesc pe Bull. Bam! Așa se joacă cu Bull în ziua de azi. Deja am făcut cu chestul acela 3 power. Deja avem 2 și cu acesta 3. Și cam deodată parcă așa. Nu uitați să intrați în club. Vă rog eu mult, intrați în club ca să facem acolo 100 de membri din 100. Spikey, Wakey. Băieții aceștia tare vor să facem 100 de membri din 100. Din păcate iarăși m-a luat. Dar nu e nimic. Plus 3. Încă 19 trofee. Ce zici? Îl creștem? Și mâine pe Dynamite. Știam că va face aceasta, nici de aia m-am pus după perete. Dar e posibil să vină pe aici și noi să o luăm. Elementul surpriză e cel mai bun când îl ai pe în bușuri. Pentru că nimeni nu știe la ce poate să se aștepte și când deodată apare Bull. Mai bine fug de aici decât să rămân și să fiu omorât. Deci să luăm ultimata lui Nita.
Ah, Nita! Joci feste astăzi. Brum! Așa e dacă te pui cu bul. Vom mai face și episoade cu Minecraft. Dar vă spun ceva, dar dacă în unele episoade voi fi tăcut, înseamnă că vreau să fac un episod tăcut. Acesta este primul meu episod, așa că sper ca să facem like-urile potrivite. Bă, zici că Rico ăla are star power. Nu aș zice că nu. Nu ar putea să aibă, dar zici că are, bă. Zici că este un Rico chiar adevărat. Star power. Păi deși ești chiar adevărat. Bă, cam nasoală treaba. Bă, este cam nasoală treaba asta. Trebuie să luăm și noi acest mini suc. Să ne facem de așa mai buni. Și sperăm să nu fim uciși de Rico. Ei? Sau de Roza. Ce-a fi acolo. Dar e bine că am adăugat 6 trofee. Bă, de ce mă chinui eu să dau tot să ieși să dau? Mai bine dau play again. Ce, încă 13 trofee, băieți? Sperăm că facem, da? Odată pe locul 2 trebuie să ieșim și odată pe locul 4. Da, pe locul 4. Și îl pușăm pe bul la 15. Mai face anumite episoade de genul în care pușăm brawlerii spre un anumit rang. Da, Rico, astăzi este o zi cam grea pentru tine. Da, bă, da, chiar nimeni nu moare. Și când intrați într-un buș, vă dau un sfat. Verificați bușurile, că nici nu știți cine poate să fie acolo. Ca de exemplu cu acest buș. Ați văzut? Era un Poco. Dar dacă nu-l verificam, pentru că chiar nici nu l-am verificat, bă, cam nasoală treaba. Voi lăsa ca pe această Penny să mă... Nu. I-am dat un singur hit. Deci, luăm locul 5 și s-a terminat. Și-l facem de 500. Mă scuzați, de 300 de trofei. Acest Brawler Bull e cam bun. Nu știu cum nu l-au făcut. Nu știu cum nu l-au făcut să fie de orientar și de l-au pus la trofeu road. La 250 de trofei. Bă, băiatule, bă. Bă, băiatule, era Dynamite. Sincer. Bă, băiatule, nici nu știu. Acum te-am prins, Dynamite. Bă, băiatule, bă. Da, deci nici nu pot să zic nimic. Da, am zis că trebuie... Da. E și ce dacă ieșim în plus? Nu o să fie nimic grav. Tot noi am adăugat aceste trofee. Deci cam atât cu acest episod acum, dar ne vedem mâine dimineață. Și atunci îl vom pușa pe Dynamite. Bye, bye. Ne vedem mâine dimineață.
Și am revenit, prieteni. Acum trebuie să-l pușăm pe Dynamite la 140 de trofee. Deci să începem. Să dăm la Brawl Ball și să-l pușăm. Și astăzi voi face un mic unboxing unde o să deschid un megabox pe la ora 11. Am noroc că l-au pe Sprout. Sprout este o mică foarte dorită de mine. Da, prieteni, pierdem acest meci. Nu pot să zic, pierdem. Din păcate am pierdut acest meci. Da. Ce vom face? Așa este. Ar putea greși pe așa. Această mapă pe Dynamite care e fără trofee. Fără trofee. Really? Băi, chiar așa? Ei, oricum. Vedeți, prieteni, cum se câștigă. Am știut că este acolo ei. Ce? Dar nu ne dă trofee pe acea mapă.
Bă, pe ce să jucăm să-l pușăm pe Dynamite? Dă să încercăm pe un Showdown. Păi, aia și foarte de aia. Nasoală. Dacă vedeți cum joc eu, să știți că înseamnă că... Stați că nu-mi găsesc cuvântul. Înseamnă că cam nu prea pot să joc cu Dynamite pe Showdown, ceva de genul. Păi, ce a fost, a fost. Adăugăm 3 trofee, dar tot este bine. Și atunci să ne ridicăm. Nu trebuie nici ca să vină. Păi, așa este. Cum este, așa și va rămâne. Cu Dynamite nu e de jucat pe Showdown. Nici cu Barley. Dacă știi unde să ataci, poate că îți va merge. Dar Barley acela a fost destul de bun. Când jucați pe Showdown cu Dynamite, ce să vă ascundeți în buș? Nu, am văzut! Deși tot timpul trebuie să pierd. L-am crescut la rang 7. De acum va fi dificil să-l creștem. Bă, sincer că l-aș crește pe Bo. O să-l cresc pe Bo. Dynamite nu o să pot. Și pe Bo repede fac.
într-un hit pe boss 3 săgeți. Deci Bo de 100 de ori este mai bun ca acela Dynamite. Mulțumesc. Vine după mine, Carlitos. Ce să fac? Ce să fac, bă? Trebuie să mă hilez. Păi, m-a luat. Dar cu bod este mai bine să joci. Cel mai bine este să jucați cu toți brawlerii. Băi, aproape fac tier 60. Și ghici ce eu. Mega Box. Haide, bă. Bă, m-am gândit. Hei, prieteni, m-am mai gândit un singur lucru. Că am putea să-l creștem, dar nu pe acest episod. Dar pe alt episod. De exemplu, când într-o duminică, când ceva. Din păcate, m-a luat. Hei, jucăm meciul acesta și luăm pe primul loc. Facem 3100 de trofee și taia 60. Luăm 100 de bănuți sau 50. Și facem 130 de bănuți, taia 60. La Brawl Pass, ce ziceți, bă? Că astăzi sunt și quest-uri noi. Deci, haideți să începem. So, -1.
prieteni, dacă acest episod va fi destul de lung, să știți că astăzi este a doua zi de dimineață. O să vă las pe voi să fiți surprinși cât de lung este acest episod. Mă vede, cred că. Bă, iarăși conturi blestemate pe Brawl Stars. Toți care își pun numele de Tomar 753 sunt prea norocoși, bă, sincer. Deci am încercat de răsputeri, așa, dar am făcut aia 60 și 3100 de trofei. 3105 trofei, mă scuzați. Deci, prieteni, eu nu voi vedea itemele. Clar, nu este 6. Da, prieteni, am știut că nu va fi 6. De ce am așa mare ghinion? Nu înțeleg. Parcă până acum din Megabox câștigam și câștigam. Bă, să fiu sincer, chiar Edgar este un brawler destul de bun. Deci, prieteni, ați fost cu Odai cu Daniel și episodul acesta s-a terminat. Nu uitați de abonare, like și codul mă de pe shop. Pa, pa!